Bună ziua! Suntem la un nou joc, un obi de fapt și parcurs de pe Roblox, deci să obișnuiți cu Roblox-ul și astăzi o să terminăm acest parcurs. Ia să vedem. Este un parcurs vechi care mă jucam când eram mic și văd că l-am găsit acum 2 secunde pe Roblox și am zis hai să pornesc un videoclip să facem și despre el. Voi, dacă vreți, puteți să-mi dați idei de jocuri pe Roblox sau și de jocuri pe Roblox sau și de altele. Oricum mâine sau tot în seara asta, eu filmez acum seara, dar postez mâine, o să postez cu Fortnite. Și mă gândeam ca să, peste o săptămână, 2, când o să mai adun niște prieteni, să facem și să ne jucăm și Minecraft împreună, să facem o serie. Dar momentan Roblox e the GOAT. Vedem că aici mergem. Eu și mai știu cât de cât. Eu vreau să văd dacă mai este aceea cu găina. Că știu că era o găină. Aici știu că era cheia, da. Și pe aici era găina sau sulița, nu. Știu că e și o suliță pe aici. Dar vreau mai întâi, nu, aici cred că e găina, nu cred că în toate e la fel. Eu aș vrea să fie și o găină. În toate e la fel. Piele de urs. Pot să mă chei? Bă, vreau mai multe chei. Eu am crezut prima dată că aceasta este un polonic. Serios, un polonic. Nu credeam că e o cheie, n-am văzut bine. Acum am văzut și eu că e o cheie. Dar credeam că e un polonic. Și deschidem așa. Checkpoint. Mamă, ca în anii 2017-2018. Încerc să fac un content un pic mai vechi, adică nu vreau să ne jucăm acum cum se joacă acum ceilalți, ceva cu tralelo, trala, breroții sunt mai dar o să ne jucăm și stil de brerot, că am apă privată. O să ne jucăm mai multe, și că breroți, dar haide, un content bun e cu o viață bună. Haterii sunt hateri, celor care le place dați un like, că să ajungem la 20 abonați. Aici știu că vine bila, nu? Bam, bam. Și sărim aici. Mai trece pe la o dată și intră acolo. Aici mereu cădeam, dar am învățat schema. Cine vrea să filmeze videoclipuri bune, o calitate un pic scăzută, dar e aplicația mai veche, aplicația care filmez eu acum videoclipuri pe calculator e FreeCam și 8 și e foarte bună, mă ajută. F9 oprește filmările și F10
oprește microfonul și ESC oprește filmatul. Și aici mereu când eram mic nu știam să trec și n-am trecut niciodată când eram mic, dar poate acum trec. Ba la final, ba la astea, poate trec. Mereu n-am trecut aici. Dar mai m-am jucat jocul ăsta de vreo 3 ani. Am multă vechime, mă joc foarte rar. Acum să vedem. Și după acesta am reușit să trec. Checkpoint, în cazul ceva. Lava. Pod. După cum ați văzut în episodul trecut, am jucat Tower the Hell și am reușit din prima, după un meci pierdut, că n-a știut. Văd că acum m-a tras, dar aici nu are calitate. Ia să vedem. Dragonul. What? Da, nu știu. Au. Aici e o schemă, dacă nu aici. E undeva o schemă. Nu pun niciodată blocuri. O să ne apucăm și de Fortnite, că și Fortnite-ul e un content bun, dar vechi. Vedem că te stragem de manetă. Lanțul acesta mereu mă trece în jos, dacă stați aici. E foarte prost, uitați, e foarte, foarte prost acest lanț. Nu e niciun bun. Și văd că n-am luat din greșeală, văd că n-am luat, cred că n-am luat checkpoint-ul sau nu checkpoint de acolo. Dar, ce ziceam, e foarte prost aici mereu, aici și aici cădeam. Dacă stați fix aici, vă duce în jos foarte, eu zic să stați pe lângă sau lângă lanțuri. Dacă vedeți, intră un pic picioarele. Aici vedem că e... Aici vedem că e... se numea... lavă. Cred că e scuipată din gura la... unde e? Uite. Aici... aripa la... nu dinozaur, dragon. Deci nu uitați să facem 20 de... Mamă, dar ce urât e. Arr. Nu uitați să facem 20 de subscriberi și 10 like-uri, dacă se poate, la acest videoclip. Dar știu că se poate. Comunitatea Macea. Dacă mă întrebați ce am skin după Grow Garden, este că Macea vine de la o proreclă care o am de un an, doi, că e o poveste lungă. Dacă vreți să facem, dacă vreți să fac o poveste cum am numele Macea și culoarea mea preferată este verde. Și am văzut că skin după Grow Garden e tot verde. L-am luat, dar îmi place și roșu. De aia am luat și ele de la Dinamo și compleul, să zicem așa. Și am combinat și așa mi-a ieșit skin meu de Macea. Poate în viitor o să-l mai schimbăm. O să ne facem, cred că, o mascotă. Mă gândesc că ar fi un pahar de Macea, adică acea băutură verde. Cine știe. Sau, nu știu. O să facem o comunitate, o să facem și live-uri. O să facem mai multe chestii, dar măcar știu să fie acolo comentarii multe la
dacă vreți o să reacționăm și la videoclipuri. Dar cum vreți voi, eu nu știu ce să postez exact. O să postez cu un prieten. Oricum va urma un episod cu update-ul de pe Grow Garden de ieri. Și na. Astăzi este duminică și o să încerc să postez în fiecare zi. Duminică. Și să vedem că după aceea o să am weekend. Și nu știu dacă o să mai postez așa des. Dar o să încerc să postez cât de mult pot. Pentru că o să plec weekendul acesta, că de pe 25 octombrie până pe 2 noiembrie am vacanță. Și o să plec și n-am calculatorul, deci o să filmez cred că pe telefon. Sau o să am o lipsă de o săptămână, nu știu. Comunitatea aceasta este abia la început, deci avem timp să ne strângem mai mulți. Deci o să începem un live peste 2 săptămâni. Dinozaurul văd că tremură. Mușchiulosul și cred că după aceea am terminat parcurul, nu? Da. E terminat. Nu știu cât a durat exact, dar o să revin când ajungem acolo. Am ajuns. Deschidem porțile. Ies așa. Petrecere. La bosche, de la... Ia speed pad. Și îmi iau și ăsta mov. Acolo ce-i? Acolo ce-i? E partea interior al stomacului. O să încerc să o luăm pe acolo sau... Hai să rămânem aici. Mereu am vrut să fac ceva. Unde-i dinozaurul? Dinozaur. Stai. Momentan, poate o să intrăm cu un alt... Acum o să intrăm cu un alt parcurs.